Această idee de a construi un teatru din donații am îmbrățișat-o de cum am auzit-o pe Chris vorbind despre asta și o sprijin cât pot de mult și îndemn pe toată lumea să facă donații pentru că ar fi chiar o victorie a unor oameni împotriva unui sistem. Nu s-a mai construit un teatru în România, cred că din 1940 ceva, dacă 46. De ce ne trebuie un teatru? Ne trebuie un teatru pentru că sunt foarte puține în București, nu știu dacă realizați. Budapesta, de exemplu, are, cred că, de 10 ori, de 15 ori mai multe săli de teatru. Sunt foarte mulți actori care nu au unde juca. E un vis pe care și eu l-am avut și faptul că cineva are și determinarea să ne pună pe toți la oaltă să tragem la căruța asta Grivita e absolut meritoriu. O admir pe Chris și îmi doresc foarte tare să fie gata teatru foarte repede ca să am și eu unde juca. Concepția mea despre acest ou este că va fi cel mai reușit și cel mai frumos. Asta nu există niciun dubiu. Doi, vedeți, eu sunt, l-am vrut elegant și l-am vrut așa primordial și am vrut alb și negru și pe urmă o să scriu câteva citate a unor oameni pe care eu iubesc și unul este domnul Gelu Naum și altul este domnul Nichita Sănescu și altul este domnul Constantin Brâncuș și cred că încă un Nichita. Și o să fie foarte simplu, oul meu. Da. Vreau atâta să spun. Am cerut acest shorts pe care l-am văzut atât pe Maia, cât și pe Manole, da? Cei doi M. E, mie mi s-a spus că nu mi se dă acest shorts, bine? Că nu ai M. Deci eu l-am cerut, bun, unul la mână, doi la mână. Nu am pensulă să scriu. Deci sunt a venit și pe, vedeți? Dacă faceți scandal...